Tradiția malaiziană spune că orice vizitator care calcă teritoriul Malaysiei să îmbrace hainele tradiționale ale acestei țări. Acest lucru l-au făcut și cele două foste mari gimnaste ale României, Andreea Răducan și Maria Olaru. Cum vă simțiți în hainele Malaysiei? Este într-adevăr un moment deosebit, ne simțim foarte bine, bineînțeles, ne-au primit foarte bine și zic eu că am meritat această deplasare. Este pentru prima dată când am prin Malaysia? Este pentru prima dată, da. Maria, care este impresia ta despre Malaysia și despre tot ceea ce se întâmplă aici? Cred că România, la fel și Malaysia, se asemănă foarte bine, la fel ca și noi, sunt foarte primitori. Și exact cum chiar îi spuneam Andrei, că atunci când vezi aceste haine nu-ți par foarte interesante, dar atunci când le îmbraci chiar îți place și cum stă și cum arată. Și ne bucurăm foarte tare pentru că a fost drăguț cu noi, foarte drăguț, chiar impresionat. Suntem foarte impresionate de tot ceea ce au făcut pentru noi și să sperăm că și ei sunt la fel de mulțumiți. Ai fost impresionată și de faptul că imaginea voastră este una foarte, foarte bine realizată aici în Malaysia? Da, și nu cred că numai noi. În general, gimnastica românească este foarte bine văzută aici și foarte bine primită și, după cum ați văzut, ei sunt foarte impresionați de faptul că noi suntem aici, alături de ei. Mulțumesc mult!